Astăzi vreau să-mi fac o casă slash bază pe serverul meu. Bine v-am găsit la un nou episod de pe serverul meu. Nu prea intra lume deoarece abia am postat acel videoclip. Are cred că 1 minut sau 2, dar asta o să-l postez mai încolo, peste o oră, 2, nu știu cât. Bun, să-i dăm drumul. Ok, știți că data trecută mă chinuiam să găsesc o oaie, nici acum n-am găsit. Vreau să sparg aici, pentru că dacă spărgeam aici, vedeam puțin așa. Vedeți? Am lemne destule. Eu nu înțeleg de ce nu mi-l dă așa. Nu știu, habar n-am. Îmi voi face niște unelte. Mă joc pe server singur deoarece n-a intrat lume, pentru că nici nu s-a uitat nimeni la episod, care are câteva minute de când l-am postat. Cărbune, e foarte bun. O să-l iau imediat. Bam. Bam. Gen, da, eu am voie să-mi fac topor, dar n-ai voie să-ți faci armă. Revin când strâng tot coulul. Ok, am strâns bucățile de coul, mai exact 8. Am făcut un pat în sfârșit și am făcut un fornez. Ok, înainte, vreau să mă corectez. Aici era să nu, fără înjurături, nu să nu furi. Fără înjurături, Iancule. Mai întâi, vreau să merg puțin aici. Hai, bă. Pentru că aceste birouri sunt diferite. Bine, am vrut să vin mai mult aici, că n-aveam ce face. Nu că-s birourile diferite. Ok. Haideți să luăm puțin lemn ca să ne facem o bază. Casă. Nu știu exact ce să-mi fac. O să-mi fac o casă. Dar trebuie să te duci departe de spawn. Gen, nu chiar așa departe, dar nu fix în fața spawnului, știi? Avem ceva destul de bun aici. Avem o mină. Nu e cave, e mină. Cred că e cave. Nu e cave, e mină. Că mulți la cave zic mină. Frate, nu e cave, e mină. Mamă, să vezi ce casă, să vezi ce casă îmi trag. Mamă, ce casă faină vine aici. Să știi că nu-i ceva rău. E destul de bine așezat locul. Stai, așa că să pun tot înapoi. Bam! Locul e destul de bine așezat. Să fie mult mai bine după ce o să fac o căsuță, o mini bază aici. O să consum un pic, sunt mai probabil, dar e în regulă. Se merită. Se merită. Uite-te și puțin aici. Nu e ascunsă, nu vreau să fac ascunsă.
E doar am găsit-o. E un loc destul de bun, de ce nu? Acoperișul vreau să-l sparg. Mult cabel, ceea ce nu pot să zic că e rău. E chiar foarte bine. Haideți să facem și tot lemnul. Și să mai facem niște torțe. Ok. Bine, pe jos. Pentru că o să fac pereții și de asta. Am spart tot și mi s-a dus și pickaxe-ul. Trebuie să-mi fac altul. Vom pune crafting-ul. Vom face niște bețe. Bam. Și mai bine. Acum vom începe să punem pereți. O să mai postez și pe serverul lui Shobo, dacă vă întrebați. Dar nu o să postez pe ambele. Pentru că nu mereu e Shobo. Pentru că e serverul lui și numai el poate să-l deschidă. În fine, știți și voi care e treaba. Și dacă Shobo nu e activ pe, nu știu, Minecraft sau ceva de genul, sau e plecat, sau se întâmplă ceva, nu pot să mă joc și o să mă joc pe asta. Deja nu mai am lemn. Și e cam nasol. Ok, haideți să mergem să luăm lemn. Se face seara. Stați. Să mă duc să-mi iau spawn point-ul. Se face seară. Adică s-a făcut zi. Serios, nu pot să... Nu puteam să ies. Ok, hai să luăm lemn. Vedeți că nu mi-am făcut baza lângă spawn. Mi-am făcut-o aproape de spawn. Deci, asta era concluzia. Episodul ăsta o să apară pe la 2, 3, pe la 2 jumate, 3. Mă știi după mers, cobor pentru mers. Doamne, maica, uneori mă apucă. Sunt manilist. De gradul 100 pe minus. Cred că mi-ajunge. Mi-a luat o inimioară. Ok. Hai că mi-ajunge. Lejer. Acoperișul o să-l fac din piatră.
în caz de vă întrebați. Intrarea o să vină... Nu știu unde o să vină. Bine, acum nu vă gândiți că fac nu știu ce. Îmi fac doar liber ca să pot să mai ies. Și să mai intru. Eu cred că o să decorez baza în episodul de astăzi, cred. Da, o să decorez în episodul de astăzi. Ok, filmează. Nu știu ce a fost acolo. Ok, făceam baza. Practic eram la... cum se zice? La... am uitat cum se spune. La parchet. La podea. Așa. Și am văzut acest sat. Și am zis hai să lutez din el. Că de ce nu? Când m-am dus să iau lemn și am văzut satul. Ok, nu o să mor Iron Golem-ul deloc. Pentru că nu e corect. E corect, dar nu o să-l omori. Problema e că nu mai știu de unde a venit. Cred că din partea asta. Nu mai știu de unde am venit. Forță. Forță, forță, forță mare. A, de aici. Cu mare dană în picioare. Ok, deci stați că m-am dus să iau lemn și am uitat de lemn. Da, deci făceam parchetul și am găsit satul. Nu știu dacă o să termin baza în episodul de azi, nu cred. Cred că o să termin doar parchetul. Parchetul, da, și cam atât. Gen, trebuie să termin. După mine. Vedeți că am făcut ceva. Mai aveam puțin. Am văzut că suntem 9 abonați. Vă mulțumesc de suma de 9 abonați. Nu e ceva wow, dar pentru mine îmi pasă. Acum și facem 10. Ok, am făcut parchetul. Mai urmează acoperișul care o să-l facem în episodul viitor. Bun. Stați să-mi dau un spawn point.
facem frumos o ușică. 2. Și gata. Bun. Cam atât a fost și cu acest episod. Vă mulțumesc că v-ați uitat până la capăt. Eu am fost Marian și o să facem acoperișul în episodul viitor. Adio, băieți.